Cherries for the moth. Whoa. Eu nu vreau să mă trezesc. Ce, Doamne, trezirea! Ți-am pregătit niște speciale videouri pentru afară. Dacă vrei să vii, vină după mine. M-am trezit și cu fața la ceaceaf, de ce? Că nici nu vreau acum, vreau să dorm. E bine, hai afară dacă vrei. De ce suntem aici? Uite videoul. Da. Încă te mai uzi la el, dar e de blocat telefonul și de-aia. Și super greu e. Hai fără că se ne blochează. În sfârșit, haide, Doamne, haide. Cred că al meu e sincer mai tare. Și pentru că mi-a arătat videoul cu burgerul, am cumpărat ceva special pentru noi. Vrei să vezi, este ceva super special pentru noi. Cred că nu o să te aștept la asta. Este în premieră un burger. Wow! Ce-aș vrea să mănânc acum? Dar trebuie să mâncăm amândoi. Ăsta nu-i bun pentru sănătatea noastră. La gunoi, sau dacă nu, un pun. Wow, cred că asta a reparat situația. Așa, burgerul ăia, nu te pui cu sănătatea noastră de la fast food. Wow! Burgerul meu, nu! Burgerul meu! Eu aleg salata. Uite salata, sper că o să-ți placă salata. Nu-mi place fotogen asta, clon pe pâine. Mai ales i-am dat și în pumn. Salata versus burgerii, ce alegeți? Eu aleg salata, eu burgerii. Ce alegeți? Dar cred că ar trebui să se împace cei doi prieteni, nu-i așa? Pa, pa! Like and subscribe!